Și bine v-am găsit la un nou episod de Tips and Trick. Înainte de a începe acest episod, aș vrea să vă amintesc să apăsați și voi butonul de like și cel de subscribe, pentru că motivează foarte mult. Ok, astăzi, după cum vedeți, oare ce credeți că e aici? Oh my god, fermă de găini. Astăzi vreau să vă arăt cum se face această fermă de găini. Neapărat trebuie să știți și voi. Nu e deloc greu de făcut, este foarte simplu. Haideți să vedem. Da? Deci pentru început, spargeți 6 pe 3, adică 1, 2, 3, adică 1, 2, 3 și 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vedeți că acolo 6. Ok. Înainte de a începe, înainte de a continua, vreau să vă amintesc că nu e chiar foarte folosibil. Adică, de exemplu, dacă acum moare o găină, nu o să-ți dea întotdeauna carnea. Deci, poate să-ți dea și pielea de aia, fulg din acela. Deci, trebuie să vă zic chestia asta, n-aveam cum să nu vă zic. Așa. Ok. După ce ați făcut chestia asta, dați un pic că am mai uitat din ea. Ok. Ne va trebui un hopper. Ne vor trebui foarte mult chestii băgate recent acum. 0,14. Și îl puneți exact așa, deci să fie legat la chest. După ce ați făcut chestia asta, stați puțin. Ok. Va trebui să-l acoperim tot. Puteți să puneți cu orice bloc de afară de blocuri care pot să iau, de exemplu, lemn, lână, deci nu puteți să puneți blocuri din alea. Ok. Cam asta ar fi primul pas. Deci, vedeți? Ok. Acum, va trebui un dispenser. Pe el va trebui să puneți un slab. Deci trebuie neapărat să fie slab. Ok. După cum vedeți, am pus și slab. Ok. Ce va trebui să faceți acum? Stați o secundă că am uitat. Ok. Acum va trebui să faceți un sistem în spatele lui. Urmăriți exact ce fac eu. O să vă trebuiască comparator, repeater și redstone. Ok. Trebuie să puneți comparatorul așa la activație. Trebuie să puneți repeaterul așa și un repeater așa. Uitați cum e aici. Da? Și acum acoperiți totul cu restul. Deci observați, da? Așa și așa. Și ăsta ar fi și pasul al doilea. Ok. Acum, stați puțin, va trebui să puneți și sticlă. Da? Pentru că doar așa se poate deschide chestul. După ce ați făcut chestia asta, va trebui să acoperiți cu blocul de care ați făcut aici, da? Deci, exemplu așa. Vreau să vă spun că nu este construcția mea, este a unui băiat care a făcut-o pe calculator. Deci, nu este a mea. Ok. Ați făcut chestia asta, băi, frate, ziceți, băi, e greu. E destul de simplu de făcut, deci nu vă trebuie nici cine știe ce memorie de ingenios, de nu știu ce. Acum va trebui hopper. Aici. Și la acest loc, vedeți unde? Aici. Deci exact aici. Va trebui să puneți o găleată cu lavă. Hai să vă arăt ceva. Un bug. Uitați, este o jumătate de bloc liber.
Oh my god. Gata. După ce ați făcut chestia asta, aveți nevoie de încă 2 hopere, cred? Sau 3? Stați puțin. 2. Încă 2 hopere. Stați un pic să stupăm aici. Ghite. Bă, mă rog, lasă așa. Oi. După ce ați făcut chestia asta, acoperiți. Și cam asta a fost. Mai trebuie să mai puneți un glas aici. Și asta a fost. Cam asta, adică, pentru că va mai trebui să mai puneți niște carpet. Vă sfătuiesc să folosiți Build 3, pentru că Build 4 are un bug, glitch, nu știu cum să vă zic, cred că bug. Și nu pot itemele să treacă prin hopper, deci Build 3 e perfect. Da. Încă o dată acoperiți. Pac! Și asta a fost tot. Deci este identic, numai că am făcut de la stradă de blu. Și ultimul pas, da, cam așa, cam tot. Stai să mă uit dacă e același înălțime, că e posibil să fie greșit. Ați văzut cum s-a mișcat restul acolo? Da-i bine. Ia uite, îți vede? E de la O. Se face așa. Ok, aici va trebui să puneți 2 trapdoor-uri. Mă scuzați, dar sunt cam răgușit. Da? Și aici veți pune ouă, găini, ce vreți. Doamne, ouă, găini va trebui să puneți. Deci, vă mai amintiți că nu este 100% să vă dea carne la fiecare găină. E posibil ca la unele găini să nu vă dea nimic, la altele să vă dea decât carne, la altele să vă dea decât pană din aceea, deci e foarte posibil chestia asta. Așa, acum, așa ne va trebui o găină, de fapt 2 de găină. De obicei puneți cam 4 găini. Mă rog, eu nu să mai pun până fac astea pui și găini. Accesați aici, cum să vă zic eu, dispenserul și luați niște ouă. Puneți aici ouă. Da, să vă arăt altceva. Uitați, ia uitați cum face restul, le vedeți? Vedeți? Ok, am eu un pic la acum pentru că am spălat. Sau luat, nu. Și ok, vedeți, e mică. Ea când va crește, când va deveni adult, va da cu capul de lavă și va arde. Itemele mele vor cădea hopper, după aia în chest. Aici n-am nimic, dar aici am 6 de acestea și 13. Ok, cam asta a fost și tutorialul. Din nou asta o să-l adaug la Tipcentric. Cam toate astea le-am adăugat la Tipcentric, deci cam așa o să fie. Așa. Sunt identice, numai că e blocul diferit. Sunt blocurile diferite. Așa, mulțumesc că m-ați vizualizat. Nu uitați de like și subscribe pentru că mă motivează să fac din ce în ce mai multe tutoriale, glitch-uri și multe alte. Nu uitați să spuneți jocuri random acolo și să-mi spuneți și mie ce vreți să fac pe lumea de Survivor. Eu am fost Cripple Troll GG. Până data viitoare vă spun la revedere!